Dragii mei, bine v-am regăsit în această după-amiază, prima zi de săptămână. Lunea este cea mai grea, dar astăzi vom avea subiecte care să ne intereseze și pe noi și pe familiile noastre. Actualitatea hunedoreană va vorbi astăzi despre munca celor care se găsesc în fiecare localitate și pe timp de zi și pe timp de noapte. Este vorba de polițiști și invitatul nostru astăzi este domnul Vasile Bucuci, vicepreședintele SNPPC, care este, în traducere, Sindicatul Național al Polițiștilor și Personalului Contractual din Ministerul de Interne, da? Da. Bine ați venit, domnule Vasile Bucuci. Bine v-am regăsit și vă mulțumesc frumos pentru invitație și sper să avem o emisiune plăcută. Tema emisiunii este din viața polițiștilor. Domnule Bucuci, de fapt, ca să poți să lucrezi în poliție, cum trebuie să fii? În primul rând, trebuie să ai tărie de caracter. Trebuie să... Mai ales în condițiile sistemului legislativ de astăzi, deci trebuie să ai ca polițist o tărie foarte mare de caracter, să reziști la stres. Aș vrea să vă întreb ceva firesc, până la urmă. Dumneavoastră sunteți vicepreședinte într-un sindicat al polițiștilor. De obicei, cei care sunt în funcții de conducere, în orice instituție, nu văd cu ochi foarte buni pe acești sindicaliști șefi care știu, le face tot la ce vreți să vă referiți. Probleme. Mai pe românește, nu înghiți sindicatele. Exact. Sau pe liderii de sindicat. Plin de ghimpi așa pentru unii. Vreau să vă spun că la nivel de IPJ Hunedoara țin să vă contrazic. Sunt județe unde, într-adevăr, inspectorii șefi sunt în război deschis, dacă pot să spun declarat, așa. Declarat, spune. Declarat, văzut, cu liderii de sindicat. Dar, din fericire, la nivel de IPJ Hunedoara, sindicatul nostru are chiar o colaborare foarte bună, deci, încă o dată, repet, foarte bună, cu conducerea inspectoratului, deci cu inspectorul șef și cei doi adjuncți. Și avem o colaborare foarte bună pe linia de sindicat și cu șefii poliților municipale și orășenești. Dumneavoastră sunteți lider de sindicat fără scoatere din producție. Da, da, deci fără scoatere din producție, eu lucrez la Poliția Municipală. Cealaltă săptămână am tot sunat, da. Haide domnul Vasile să facem, nu pot, sunt de gardă, nu pot, da, sunt da, la lucru. Da, din... Acum sunteți în concediu, am înțeles. Da, am mai avut o săptămână de concediu. Da. Și v-am onorat invitația. Mă bucur să aud așa de două, lucrez la Poliția Hunedoara de la 1 august 1990 ca agent de siguranță publică și normal, fac și muncă de sindicat, sunt mândru de chestia asta, sunt mândru de membrii mei de sindicat. Îmi place, îs riscuri imense ca și lider de sindicat. Știu, știu că sunt. Dar ne facem datoria în continuare, indiferent că vor fi bârfe, nu vor fi bârfe, vor fi amenințări, nu vor fi amenințări la adresa mea. Am o tărie de caracter, sunt tare și mă duc până în pânzele albe. Am rămas uimit când v-am văzut, uimit, plăcut, impresionat, când v-am văzut în oraș cu familia și mă gândeam, fratele meu, cum reușește să se împartă, mai ales că dumneavoastră noaptea... Vă duceți în oraș și doamna nu protestează. Asta e interesant. Da. Cum se împacă viața de familie cu munca de polițist și cu cea de lider de sindicat? Știți cum e? Da. În momentul când ai pe cineva drag lângă tine, aici mă refer la familie, acea persoană de lângă tine trebuie să te înțeleagă. Munca noastră, mai ales în ziua de astăzi, este foarte grea, foarte stresantă. Vă dau cazul meu. Ieșim o dată, de două, maxim de trei ori pe lună, pentru că nu-mi permite serviciu. Lucrăm pe trei schimburi, mai rămâi și peste program. Și asta e că nu e o meserie în care gata, mi s-a terminat tura, mă duc acasă, deci, și condiții care asta, trebuie rezolvate. Trebuie asta acolo. Vreau să scot în evidență. Noi nu suntem ca un electrician, ca un miner, ca un profesor, lucrez de la 8 la 16 și de la 16 până a doua zi dimineață la 8 nu mă mai trage nimeni la răspundere. E adevărat că polițistul este tot timpul în misiune? Da, da.
Aici este adevărat 24 din 24, da, noi suntem în slujba cetățeanului. Dacă eu, de exemplu, ies la ora 14 din tură și la ora 15:30 să evit o situație în care trebuie să mergem și îmi sună telefonul, trebuie să mă duc, sigur, sigur, fără, fără doar și poate. Și dumneavoastră aveți ca și militarii, de fapt sunteți un tip de militar, cu părăsirea de garnizoană se anunță, da, așa? Da, da. Deci aveți totuși niște... Se anunță, sunt niște termeni, dacă ești plecat în altă localitate, ai o anumită perioadă de timp să ajungi înapoi, deci în funcție de kilometri, zonă și așa mai am departe. Da. Bun, și acum aș vrea să vă întreb, bine frate, și alte probleme de serviciu care ar putea să fie? Înainte de a vă ruga să... Îmi puneți din nou întrebarea, aș vrea să-i mulțumesc soției mele, Simona Daniela, pentru faptul că mă înțelege în tot ceea ce fac, că este alături de mine. Da, frumos. Și să-i dea Dumnezeu sănătate și să ne țină tot așa încă 1000 de ani. Așa, se spune că în familiile polițiștilor nu prea ai timp să te ceri, pentru că te vezi așa de rar, că nici da. Măcar nu da. Mai atunci când te întâlnești trebuie vă să dau un exemplu, asta, așa, vă dau un exemplu concret. Acum, 2015, cred că vreo 3-4 ani de zile, am fost la o nuntă. Uh-huh. Deci am fost la o nuntă și dimineața la 1 a fost o situație mai deosebită în Hunedoara, ne-au sunat telefoanele, am plecat de la nuntă. Eu, soția să rămas. Trăiască mirii, nașii și că ne-a plecat. Asta este, asta nici serviciu, deci nu... Bun, spuneți-mi, da. față de acum câțiva ani buni, când ați spus dumneavoastră că ați început meseria de polițist în 90, da. Cum este acum serviciul de poliție? Foarte grea și când a fi... mai greu decât acum... Da, da, nu există comparație. Până prin 2001-2002, a fost alt sistem legislativ, alt cod penal, alt cod de procedură penală. Uh-huh. Vreau să vă spun că în clipa de față meseria de polițist este foarte grea, foarte stresantă și implică niște riscuri imense. Care sunt greutățile astea, domnule? Greutățile? Vreau să spun că greutățile polițiștilor, a celor care lucrează în teren, a celor de la judiciar, a celor de la economic, în general structura polițienească și a jandarmilor, să nu uităm nici pe jandarmi aici, e din cauza sistemului legislativ prost. Și a fiind cu tărie sistemul legislativ prost, nu este posibil ca în toamna anului 2015, într-un stat din Uniunea Europeană, să sancționezi un individ sau o individă cu o amendă pentru temirce, tulburarea liniștii și ordinii publice, da. Provocare de scandal, cuvinte jignitoare și obscene. Și acea persoană să nu plătească acea amendă. Dar eu am văzut nu este posibil ca în toamna anului 2015, într-un stat din Uniunea Europeană, 7 nenorociți, că nu pot să le spun altfel, să violeze o tânără și să-i judeci în stare de libertate până a făcut presa vâlvă și după aceea au fost arestați. Vorbim de un copil de 13 sau 14 ani batjocorită de 7 indivizi. Da. Vă dau cazul colegului Gheorghe Ionescu, zis Dulău, Dumnezeu să-l ierte. Da. Un nenorocit îl ia pe capotă și îl duce vreo aproape 500 de metri. Da, ați văzut cum este prezentat turcul milionar, nu știu care, nu știu cum. Știți cum e România, da. Milionari. Îs milionari de carton. Da, eu așa le spun. Asta e foarte important pentru unii, că e milionar. Eu fac pariu cu dumneavoastră că acel milionar de carton, acest cetățean turc, e zero privind starea financiară. Vreau să vă întreb, anul 2015, polițistul care la un moment dat este jignit de... Și chiar bătut. De exact, am văzut și lucrurile astea. Și chiar bătut. Când poate să riposteze, dumneavoastră? Întrebare. Când poate să riposteze un polițist? Folosirea forței pentru restabilirea ordinii. Sunt cazuri când forța se folosește. Când spun că se folosește forța, mă refer la... folosirea spray-ului lacrimogen din dotare, dacă chiar este mai violent, se procedează la punerea acestuia la pământ și încătușarea lui și conducerea la sediu. Dar, din păcate,
Avem o problemă cu uzul de armă. Așa e. Ultima dată când am vorbit cu un ofițer superior, mi-a spus, Adriene, să știi că cel mai bine ar fi să rămână în toc. Da. Pistolul ăla, pentru că nici nu-ți dai seama ce multe probleme. Din păcate, ridică da. Un cartuș tras din păcate, da, pentru că în așa fel este făcut uzul de armă încât ție ca polițist sunt unele situații unde îți este frică să-l folosești. Să vă spun de ce. După folosirea armamentului vei fi chemat de un șef, de doi, de un procuror, de doi procurori și o să dai cu subsemnatul până îți vine acru în de gât. Ce? Care-i atitudinea acelor șefi care... Nu, ei procedează legal. Deci nu când ai... Este o procedură. Este stați. O procedură, sigur. Bun, dar de ce se face așa? Ce vor să găsească? Să întreb. Pentru că ei lucrează după proceduri și acele proceduri, asta impune cercetarea polițistului care a tras. Că este vinovat, că nu este vinovat, aia se stabilește pe parcursul anchetei. Noi de asta acum prin sindicatul nostru, chiar săptămâna trecută, au avut o întâlnire cu domnul Oprea și cu domnul Chestor Oprea Florea, care este șeful Comisiei de Dialog Social. Am așa de multe rude pe acolo? Da. Eu. Și sunt niște puncte din statutul polițistului și din uzul de armă care vor fi modificate. A doua întâlnire pe aceste probleme va avea loc în data de 9 la orele 10 la sediul MAI, 9 fiind miercuri. Da. Noi sperăm să găsim înțelegere la ministrul Oprea, care este foarte deschis. Formația lui de militar ar trebui să-l facă mult mai... ușor de convins când e vorba de păstrarea ordinii. Deci vreau să vă spun că, deci și asta o afirm cu tărie, domnul ministru, cel puțin pe mine, m-a cucerit. Eu nu l-am înghițit pe acest om. Deci nu l-am înghițit, vă spun sincer. I-am spus-o și dânsului anul trecut când am participat la negocierile de la sediul ministerului când s-a aprobat acea ordonanță de urgență privind plata orelor suplimentare sâmbete, duminici, sărbători legale. Este un tip militaros, se vede pe el. Se vede formația militară pe se care vede, are. Se vede. Promisiunile dânsului sunt următoarele, că începând cu data de 1-1-2016 vom avea un alt statut al polițistului, mult mai modern ca cel actual. Se va schimba și uzul de armă. Numai la uzul de armă trebuie făcut niște pași Ministerul Justiției, pe arme, pe... Sunt mai multe situații. Nu putem să schimbăm de pe o zi pe alta un statut al polițistului, că te duci pe articole, indice, alineate și așa mai departe. Domnule Bucur, ce am constatat eu, ca cetățean, da, vorba împușcatului, ca simplu cetățean, am constatat că sistemul nostru din România mai repede apără infractorul, frate. Vă referiți la sistemul polițienesc? Da. Mai repede la apără pe ăla care sparge, care rupe, care te înjură, care te lovește. Devine nu-i polițistul, devine nu-i procurorul, devine nu-i judecătorul. Să vă spun de ce. Sistemul legislativ. Sistemul legislativ ciudat. Și aici revin la codul penal și codul de procedură penală care a intrat în vigoare la 1-1-2014. Da. Revin la chestia de la Vaslui, nu mai repet. Accidente de circulație cu victimă. Îl judeci în stare de libertate, acel dosar durează 2, 3, 4 ani de zile, ăla e în pământ, la 5 metri. Au fost cazuri de tâlhării, și au fost în arest la domiciliu. A fost, cred că la Bacău sau Buzău, ceva de genul ăsta, acum de 2 luni de zile. Omor deosebit de grav, arest la domiciliu. Nu mi se pare normal, ceva scârție. Deci dacă eu am ajuns să dau cu cuțitul sau cu toporul într-un om să-l omor, tu ca judecător îmi dai arest la domiciliu. Păi după ce îmi trece cauza asta, cât o să stau în pușcărie? 2-3 ani de zile vin afară, îi mai dau la unul un topor și mai stau în arest la domiciliu și stau cu soția, cu copiii, mă uit la televizor. Domnule Bucuci, vreau să vă întreb ceva. În primul rând vreau să vă spun o părere personală a mea pe care am observat-o la mai mulți sau la foarte mulți, dacă nu la toată lumea, din oamenii civili. Și anume că eu când sunt oprit de polițist, în trafic, pe stradă sau pe cuvântul meu, dacă eu simt că pe omul acela că vrea să mă ajute.
Eu mă opresc și mă gândesc, mamă, mamă, ce am făcut iar de ăsta oameni, de găsește el pentru Da, aici vă dau dreptate. În altă parte, într-adevăr, polițistul face parte din viața cetății. Corect. Și te și ajută. Corect. Își dă foarte repede. Dar e o chestie ciudată. La început te tratează ca pe un tip care ar putea să fie infractor. După ce s-a lămurit, depinde se schimbă, de situație. Se schimbă foarte, foarte mult situația. Dacă vede că ești un om depinde cinstit, de situație. Da. Revin la ceea ce am discutat acum de 3-5 minute. Sistemul legislativ. Da. Dumneavoastră sunați la ora H. Da. Că vecinul de sub dumneavoastră, de deasupra, din lateral, stânga-dreapta, are muzica la maxim. Mm-hmm. Da? Bun. Se deplasează echipajul. Ia măsurile legale. Măsurile legale. 6-22 e amenda de la 200 la 1000. 22-06 de la 500 la 1500 pentru tulburarea liniștii și ordinii publice. Mă repet încă o dată, pe mine ca polițist nu mă încălzește faptul că îi dau la Oprea o amendă. Exact. Pe mine m-ar încălzi mult mai mult faptul dacă acel om ar achita-o. Ar beneficia și statul român, că vin bani la bugetul de stat și ar fi și Oprea care a sesizat poliția, mulțumit, domne, a plecat poliția, nu se mai aude muzica. Dor și o liniștit. Îl doare în buzunar. Îl doare la buzunar. Că ce spune? Bă, dacă mai dau drumul la muzică, vine iară patrula de poliție și mai îmi dă 5 milioane. Mai este autoritar polițistul în conțile în care vine de 3 ori și ăla îi face 3 procese verbale și tot nu are... Și da rezultat. Și nu. Când se spune, domnule, și infractorii știu treaba asta. Cei care sunt certați cu legea. Să știi că nu trage mă cu pistolul, că nu le dă voie șefii. Eu așa i-am auzit pe ei vorbind. Nu, să știți că și chestiile astea cu scandaluri, eu vorbesc de siguranță publică acum. Așa. Sunt izolate. Sunt și oameni unde ne-am dus, am stat de vorbă cu ei, le-am explicat, domnilor, nu este frumos dacă vin a doua oară. Deci în prima fază am avertizat frumos pe bază de proces verbal, avertisment scris. A fost și cazuri când am fost nevoit să le dăm amendă. Le-am dat avertisment scris, a doua oară nu m-am mai dus acolo. Deci au fost oameni care au înțeles. Au înțeles mesajul, băi, da. Plătesc. Dar sunt și alții care te duci de 3-4 ori. Nu interesează. Trebuie să fii un foarte bun psiholog în meseria asta. Absolut. Dacă nu știi să discuți cu omul, să ți-l apropii, nu ai ce căuta în poliție. Clar, fără doar și poate. Era mai bine când puteai să-l iei la bătaie pe unul de ăsta care îți face viața grea. La bătaie cum? Cine să-l ia la bătaie? Polițistul? Polițistul, să-l pocnească pe ăla. Eu nu știu să fi bătut polițiștii pe cineva în timpul serviciului. Pe timpul lui Ceaușescu, să știți că pe timpul lui Ceaușescu nu știu că nu am prins. N-ați prins. Vreau să fac iarăși o comparație între ce se întâmplă în unele țări. De exemplu, în state, care exemplele astea sunt foarte elocvente, mi-au spus prieteni care au fost acolo, zice, domnule, m-au oprit în trafic, dă-te jos, în genunchi, mâini la ceafă, te încătușează, te verifică, după aceea îți dă drumul, scuze. Aici vă contrazic, nu știu dacă... Așa mi-a spus, așa v-am vândut. Nu știu dacă există în vreun stat din Uniunea Europeană aceste metode. În Uniunea Europeană nu, era vorba de Statele Unite. Statele Unite. Acolo, da, da. Acolo n-ai... cum să mă exprim să fiu pe înțeles? Nu te-ai supus la ceea ce s-a spus polițistul, clar, fără doar și poate, cartuș încătușat în funcție de ce a făcut. Deci dar nu stau la discuție. Atunci el este convins, lucrătorul din poliție, că este apărat. Orice ar. Dacă face de lege, conform da. Procedurii și este apărat lege, de lege, este apărat de lege. Este apărat de lege, da. Aici noi la asta lucrăm acum intens. L-avem pe Mitică Pecoarnă, vicepreședinte la nivel național. E un om extraordinar, deci idoxe de la A la Z. Se lucrează non-stop la statutul polițistului. Deci non-stop se lucrează. Și noi, SNPPC-ul și celelalte trei sindicate, SEDLEX-ul, SNAP-ul și ProLEX-ul. Bun. Și acest lucru, la ce rezultat vă aduce? Și dumneavoastră că dacă... V-am spus acum câteva minute. Nu, deci... eu vreau să vă spun că și domnul ministru... Copilul care are prea multe moașe, câteodată poate să rămână cu buricul netăiat. Vă referiți la sindicate? În general.
în general. Nu. Spuneți-mi dacă vă referiți la sindicate. Și la sindicate. Și la sindicate. Nu. Deci sunt opinii divergente între noi și celelalte sindicate, dar când e vorba de viața polițiștilor, da, se unesc toți. V-am spus de... Se face front comun? Se face front comun. Idee comună. Se face front comun că la urma urmei este vorba de colegii noștri, este vorba de familiile lor și trebuie să facem front comun și încă o dată o repet, avem o deschidere extraordinară la ministru. O afirm cu tărie, cred că domnul Gabrielu Oprea este cel mai bun ministru din 90 încoace. Și vă dau exemple concrete. De când este dânsul în funcție, s-au schimbat modalitățile de decontare a chiriei la polițiști. Așa. S-a obținut introducerea în salariu, deci pe lângă salariu cum ar veni, a banilor de echipament, care ne luptam să-i luăm în două, trei tranșe. Acum nu, ai suma de, am împărțit-o la 12 luni și e în fiecare lună cât îți vine. Un lucru foarte mare. Vin care... acești bani ritmic, domnule Vasile? În fiecare lună. Fiecare lună. În fiecare lună. Asta e bine. Altă realizare foarte mare de-a noastră a SNPPC-ului care vă spun este și am participat direct la negocierea anul trecut la sediul Ministerului în perioada 7-9 iunie este acea plată a orelor suplimentare sâmbete, duminici și sărbători legale. Deci dacă îl chem pe polițiști de acasă sau cei de la siguranță publică, nu poți să le dai la toți liber sâmbătă și duminică. Vin la servici, este pontajul, buletinul postului și se plătesc orele. Este cea mai mare realizare. Eu personal sunt mândru că am făcut parte din echipa asta de anul trecut alături de Mitică Coarnă și celălalt din birou executiv. Ați avut și cu cine să vorbiți? Da, da. Ați fost ascultați, nu? Am fost ascultați, deci la negocieri, bine, nu a stat mult, a stat în jur de vreo 40 de minute anul trecut, a fost și ministrul Oprea. Cu cât e mai lungă negocierea, cu atât mai lipsită de... Nu, în trei zile s-a negociat totul. Am stat de dimineață de la 9 până seara la 8:30-9, cu o singură pauză de cafea pe la 2:30-3, în rest tot la masă, cu hârtirile mele. Vă spun, la o negociere... Sunt lupte foarte dure. Foarte dure și trebuie să ai nervii foarte tari. Păi am, în a doua zi de negocieri, chestorul Oprea Florea, efectiv, și-a dat vestonul jos de pe el, l-a aruncat pe scaun și a zis, m-am săturat de voi. Am plecat, vă las singuri. A ieșit două minute, a băut un par de apă plată și a revenit înapoi și ne-am continuat negocierile. Îți dure, îți foarte dure. Văd că este bine intenționat ministru. Noi sperăm să ne ajute foarte mult să vină și dânsul cu niște idei pe statutul polițistului ca să putem de la întâia să avem viață mai bună, cum zice românul. Acum câțiva ani buni de tot, când încă mai eram tovarăși, domnule Vasile Bucuci, erau și părți și bune, și anume că noaptea te duceai la colțul blocului, nu prea aveai ce cumpăra, dar puteai să ieși, nicio problemă. Vă refereați la chioșcul de pe Avrameancu. Așa. Și la un moment dat erai sigur că te întorci fără să-ți dea cineva în cap, fără să fii agresat, violat sau fluierat sau mai știu ce. Aici vă dau dreptate. Acum s-a schimbat situația. Mai puțin în Hunedoara. Doamne, mulțam că parcă e liniște la noi, deși au apărut tot felul de copii, de tineri care s-au grupat prin micro 6, micro 7, micro 5, cam în toate de cartier. Găștile de cartier, așa, care, din păcate, la un moment dat, sunt la limita legii, la limita legalității. Chiar sub limita legalității. Da? Dumneavoastră știți mai bine. Da. Vă ascult. Ce s-ar putea face în direcția asta? Aceeași chestie, schimbat din fașă, deci de la A la Z, tot sistemul legislativ. Aici mă refer la toate legile cu care lucrează polițiștii, mă refer la legea 61, legea 12, OG97, legea 333, legea privind infracțiunile silvice, codul penal, codul de procedură penală. Exact. Înțelegeți? Și făcut cumva, găsită o modalitate pentru ca contravenientul sau contravenienta să achite acele sancțiuni contravenționale. Deci suntem deci avem situații unde suntem legați de mâini, nu poți să acționezi, trebuie să găsești o portiță ca să aplanezi o stare conflictuală. Așa e.
Așa e. Și cu o simplă amendă aplicată. Asta i-a spus și domnului Chestor Oprea Flora, șeful Comisiei de Dialog Social. Domne, ce facem cu sancțiunile contravenționale? Vă dau exemplu concret, 2015, cred că în 2013, dacă țin eu bine minte, am făcut o adresă în numele sindicatului la Direcția Generală a Finanțelor Publice să mi se comunice care este cuantumul amenzilor, aici mă refer pe toate legile, care nu sunt plătite la nivel de județul Hunedoara, nu numai pe Hunedoara, pe tot județul. Am înțeles. Am rămas șocat când am primit răspunsul și mi s-a spus că nu sunt achitate amenzi în valoare de vreo 16 miliarde de lei vechi. 16 miliarde de lei vechi. Domnul Oprea, despre ce vorbim? În totalul sumei, asta oare cam ce procent ar fi însemnat? Cât din 100% a fost plătit? Undeva la maxim 4%. Între 4 și 6%. A fost plătit și restul... Păi vă spun eu cine plătesc sancțiunile ziua de astăzi? Tot oamenii. Conducătorii auto care sunt de bună credință și administratorii de firme care îs sancționați, iau o amendă și... Sunt obligați forțați să plătească. Pentru că anul viitor ei în fiecare an le trebuie un fel de certificat de la fisc, da. Cum îi spune, nu cazier judiciar, cazierul fiscal. Da, da. În momentul când se duce și solicită acest cazier fiscal, spune, nu vi-l putem elibera pentru că aveți datorii către stat. O amendă sau două sau cinci care nu sunt achitate. Achită amenda, îi dă cazierul. Nu au achită, nu-i de cazierul și nu mai poate să funcționeze. Spuneți-mi, vă rog, credeți că acest sistem de amenzi îi ajută pe oamenii noștri din județ, vorbim de județul Hunedoara, da. Din Hunedoara în special, să-și corecteze atitudinea și poziția față de societate? Că de fapt e simplu, domnule, dacă un om își vede de treaba lui, nimeni nu ar trebui să-i aibă, să-i poarte sâmbete. Eu zic că da. Eu zic că da și vă spun din ce cauză. Majoritatea sancțiunilor, mă refer cea la normele privind conviețuirea socială, legea 61/91 modificată, îs vreo 36 de articole în lege, dar noi aplicăm undeva la maxim 4 sau 5. Cu ce ne confruntăm? Cu cuvinte jignitoare și obscene, provocare sau participare la scandal, tulburarea liniștii și ordinii publice, aici intră două, între ora 6:22-200-1000, între ora 22:06, între 500-1500, refuzul de legitimare și refuzul de a te prezenta justificat în baza invitației sau citației la sediul organului de poliție. E, dacă eu îi fac o citație la domnul Oprea și să vină în data de la poliție, domnul Oprea trebuie să vină. Dacă nu o să iau o amendă între 100 și 500, e, dacă domnul Oprea nu vine la poliție și primește amenda la domiciliu și o să puțin mai dur și îi dau 500 amendă și va fi constrâns, obligat cumva prin lege să o achite, ei, vă garantez eu că după ce achită acea amendă, se duce. La citația imediat următoare o să vină cu o oră mai repede să-l aștepte pe Bucuci în fața poliției. Sau refuzul de a da date privind stabilirea identității. Da. Am avut o situație cel puțin ciudată într-o zi când un echipaj de la dumneavoastră a venit la mine, la apartament și noaptea, pe la două, cam așa ceva. Nu eram acasă. Și-au bătut, mi-au spus vecinii, domnule, au venit poliția. A doua zi m-am dus, ce s-a întâmplat ceva? Ați avut vreun accident? Nu, fratele meu. Mașina unde? Păi e acolo. Veniți să o vedem. S-au uitat oamenii ce da. A fost cineva care a dat datele mele și oamenii au vrut să verifice. Nu, știți ce se mai întâmplă? Mai sunt accidente de circulație. Cu fugă de la locul faptei. Cu fugă. Da. Și ăla fuge cu mașina, un martor, un om de bine, au văzut Hunedoara 07 FBM. E, dar realitatea e 08, dar omul în fugă cum a plecat ăla cu mașina, au văzut 07. E, Hunedoara 07 FBM pe Oprea Adrian.
Și automat ne anunță pe noi dacă au fost undeva sau în altă localitate din județ, ne anunță pe noi, mergem, îl verificăm pe om acasă, stăm de vorbă cu el, verificăm mașina și... Vreau să vă supun atenție un alt tip de, de comportament. Sunt în toată Hunedoara niște tineri. Dom'le, sunt puștani, efectiv sunt puștani. Extrem de mobili, au o rapiditate în mișcări nemaimă. Și am văzut următoarea chestie și am pățit-o și eu la un moment dat. Era un bătrân care mergea efectiv așa. Ei vin, au venit din fugă, i-au tras una peste, i-au sărit pălăria bietului bătrân și au fugit. Ei, ce facem în situațiile astea? Am pățit și eu aceeași chestie, dar la mine dădeau cu pietre. Am anunțat un echipaj care spre cinstea lui a venit foarte, foarte repede. Da, domnul prefect, domnule, cam știm noi așa, dar câteodată se mută din cartiere în cartiere și fac prostii de astea. Nu, știi ce se întâmplă? De ce se întâmplă? Da, știu la ce vă referiți. Dar mi-a plăcut că au venit foarte repede. Sunt niște grupuri de, eu le zic, terebeliști care nu mai există, nu mai există respectul față de persoana. Nu erau nici adolescenți, domnul Vasile. Nu, nu, sunt undeva până în 16 ani. Da, exact. Da, da, da. Niște mucoși, cum mucoși, le pot spune. Sunt cazuri când îi depistăm, sunt cazuri când nu îi depistăm. Așa e? Da, da. Dispar foarte repede. Dispar foarte repede. Vreau să vă spun că toți polițiștii din județul Hunedoara, în limita, își fac datoria. Își fac datoria că suntem foarte strâmtorați. Mă refer cel puțin la agenții de siguranță publică. Suntem foarte, foarte puțini și, facem cu greu față, dar facem față. Trebuie să ne facem datoria față de cetățean. Am văzut că a existat un nenorocit de ministru, mă refer la Constantin Traian Igaș, dacă vă spune ceva numele. Domnul Igaș, da, da. Care, după celebrul meeting al nostru din 2010 de la Cotroceni, Blaga și-a dat demisia, dacă ține o bine minte, în octombrie 2010. S-a părut mie sau Blaga atunci a avut o atitudine destul de onorabilă? Nu a avut nicio atitudine onorabilă și să vă spun, haideți că încep cu 2010. El a spus, domnule, n-am ce să fac. Nu este adevărat, aici vă contrazic, că vă spun, în mai 2010 am avut conferința de sindicat la Predeal, unde a fost invitat și domnul Vasile Blaga. Eu personal l-am întrebat pe ministru, pe fostul ministru, zic, domnul Blaga, noi mâine plecăm acasă, membrii de sindicat, o să ne tragă de mâneci. Bă, ce v-a zis Blaga? Care? Că de la 1 iunie 2010 s-au tăiat salariile cu 25%, care în realitate au fost aproape de 50%. Așa e, așa e. Știți cine a zis Blaga? Trebuie să fiu solidar cu partidul. Bă, fratele meu, dacă tu mi-ai... Era membru de partid primată. Dar nu mă interesează ce este. Nu poți să spui polițiștilor, indiferent de coloratura ta politică, că trebuie să fii solidar cu partidul. Mai bine nu veneai. Ca drept dovadă, în octombrie sau noiembrie 2010 a plecat. O anumită perioadă de timp, vreo 3 luni de zile, au fost, dacă mi-aduc eu aminte bine, dușa, și din februarie 2011 a venit Igaș. Știți ce a făcut Igaș? Nu. Nu știți? Vă spun eu. Vă spun eu ce a făcut Igaș. Ascult. A dat afară vreo 18 sau 19 mii de polițiști, jandari și pompieri. I-a dat afară. Da, dar acum am auzit că sunt probleme exact din această cauză. Păi sunt probleme din această cauză. Noi, la nivel de IPJ Hunedoara, datorită fostului prefect Deji Atila, inspectorului șef și mie, nu au plecat polițiști afară. S-au găsit modalități, mutat la postul. Deci a știut cum să am avut și înțelegere. Și de asta vă zic a fost un tandem, așa. De asta vreau să ajung la buna colaborare. Că dacă inspectorul șef nu avea o colaborare bună cu sindicatul, spunea, nu mă interesează, frate. În data de organizăm examenul și care știe, care nu pleacă acasă. E, dar am găsit... și la prefect și la inspectorul șef și nu a plecat niciunul. Au fost, pe la nivel de IPJ Hunedoara în 2011, au plecat vreo, dacă țin bine minte, 46 sau 48 de jandari afară. De la ISU vreo 30 și ceva. În țară, la Galați, 132 de polițiști. Știu că au fost tragedii.
Până la urmă și polițiștii sunt oameni cu familii, cu copii. Păi dați-vă seama că... Deci, și siguranța. Ei ne-au tăiat nouă sala, nouă, la tot sistemul bugetar, medici, profesori și așa mai departe și ei și-au făcut mendrele. Ei fosta guvernare. Nu mi-e frică să o spun, o să o afirm cu tărie și peste 10 ani de zile. Deci au bătut joc de poporul român. Unii au spus și încă mai spun că încă suntem un stat polițienesc. Ce înțelegeți dumneavoastră prin aia ceva și care e poziția pe care aveți față stat polițienesc? Da. Păi nu... Dar am impresia că se referă la cu totul altceva, nu la cei cu paza și ordine sau la circulație sau altceva. Dacă se referă la stat polițienesc, nu știu... Mai mult la servicii. Să se refere, să vă spun din ce cauză, că dacă... La servicii, domnul... La servicii? Vasile. Nu este problema mea, nu aparțin de Ministerul de Interne, nu mă bag în bucătăria lor internă. Nu că nu aș vrea să mă bag, dar nu știu activitatea lor, este strict problema dânșilor. Eu știu cum lucrează polițiștii din județul Hunedoara, în ce stres, că la noi este un stres continuu, deci continuu, și pentru asta țin să-i felicit. Care sunt condițiile care stresează cel mai mult un lucrător din poliție? Sistemul legislativ, clar, din start. La un moment dat, oamenii deci nu am un loc pe inimă. Sistemul legislativ din România este zero. Deci, afin cu tărie, zero. Orice cetățean de pe stradă nu are niciun drept în comparație cu contravenienți, tâlhari, criminali, violatori și așa mai departe. De ce credeți că s-a... Păi vreți să vă spun altceva? Făcut acest sistem. Noi, sindicatul nostru, de vreo 6 ani de zile, deci atenție, de vreo 6 ani de zile, din 2008 sau 2009, avem un proiect de modificare a legii 61. Dacă amenda contravențională nu se achită în termen de 30 de zile, să fie transformată, cum a fost până în 2003, în închisoare contravențională. Du-te la Bârcea, muncește în muncă în folosul comunității. Stați că vă spun exact, din 2009. Cred că este praful la camera, la Senat, atâta pe el. Nu-l bagă nimeni în seamă. Păi și atunci atunci despre ce vorbim? E bine când îl alegi pe X deputat, e bine când îl alegi pe Y senator, e bine când îl alegi pe H președinte și așa mai departe. Și când ajung în acele scaune, am vrut să scot o prostie din gură, dar nu o mai scot. Bun, spuneți-mi... Ce alte probleme mai apar în viața cotidiană a polițistului, a lucrătorului? Problemele sunt multe. Ascult. Problemele sunt multe. Noi... Care ar trebui totuși spus să fie cunoscute. Bun. Haideți să vă spun altceva. Începând cu data de 1 iulie, s-a mărit norma de hană la polițiști, armată, jandarmi, ministru și așa mai departe. Ca după 2 luni de zile, după o lună și un pic, să vină o hârtie de la Institutul Național de Statistică și-au zis că această mărire este ilegală, deoarece a scăzut TVA-ul, prețul la alimente și așa mai departe. Luna trecută ne-a oprit ce ne-a dat în luna iulie și ne-a oprit și pe luna august. Normal, noi ca sindicaliști, bă, fratele meu, dar chiar vă bateți joc de noi? Ne dai ca să ne poți lua? S-au dus ai noștri la negocieri peste ministrul Oprea și ministrul Oprea se în felul următor. Eu, deci țin minte vorbele astea de când a venit domnul Gabriel Oprea, ministru de interne, zice, cât timp voi fi în această funcție, vreau ca polițiștii și familiile lor să ducă o viață cât mai bună. Și ca drept dovadă la ceea ce a zis domnul Oprea, după ce a fost chestia cu reținerea din salarii, aici a fost o greșeală a ministrului Apărării Naționale și a ministrului Finanțelor. Clar, fără doar și fără poate. După ce s-au dus ai noștri de la București peste ministru este în felul următor. Vă garantez eu, Gabriel Oprea, că în trimestrul 4 al anului 2015 norma de hrană va reveni la normal. Săptămâna trecută a fost semnată ordonanța de urgență, începând cu 1 a 10-a 2015, norma de hrană la polițiști va fi mărită cu puțin mai mult față de tăierea. Bun. Spuneți-mi, acest lucru se răsfrânge și în activitatea lucrătorului de poliție? Nu. Este greu, știu la ce vreți să vă referiți. Nu, acel polițist când are un tâlhar în birou, își face munca de poliție de la A la Z. El în clipele alea nu mai ține cont că a fost tăiat salarul, că are o soție acasă,
că are un copil la școală și că are părintele bolnav în spital. Am înțeles. Nu, în momentul când a intrat pe ușa poliției, vă garantez că tot, mai sunt și uscături, că fiecare pădure are uscăturile ei, dar vă garantez că majoritatea polițiștilor își fac datoria. Indiferent că este greu, nu este greu, este stresant, nu este stresant. Am auzit ieri ce s-a întâmplat în capitală cu primarul general al capitalei și mă gândeam, zic, domnule, oare la noi se întâmplă așa ceva și în poliție? Știm că mă întâlnesc cu dumneavoastră. Au fost cazuri de polițiști corupți? Ce s-a întâmplat cu ei? Ce atitudine s-a luat față de ei? Au fost și la noi câteva cazuri în anii trecuți. Da, există cazuri și dacă nu s-ar întâmpla, înseamnă că e o problemă. O stare de cercetare penală. Înseamnă că cineva minte. Făcute împotriva lor. Dar cum din la păcate, fel a fost și din păcate s-au confirmat și acei colegi, îmi pare rău să o spun, au plecat dintre noi. Dar a mai fost și un caz celebru acum, cu comisarul șef care la un moment dat din Alba Iulia, care la un moment dat a fost... Vă referiți la Traian Berbeceanu? Exact. Da, care la un moment dat a fost... A fost implicat direct în cazul ăsta. A fost foarte, foarte huiduit. S-a aruncat cu pietre în el și învinuit de temirce. Nu s-a aruncat cu pietre, aici greșit. Ei, vorba, e o figură de stil. Bolovanile. Exact, da. Cu bolovan. Și la un moment dat s-a... Deci, haideți să vă spun ceva, ceea ce i s-a întâmplat... lui Traian, nu pot să le explic în cuvinte, strigător la cer, urlător la cer, nu vreau să-mi aduc aminte de acele momente, sincer vă spun. Știu, e adevărat că mascații când l-au luat plângeau? Da. Da, vreau să vă spun că pe lângă faptul cât a suferit Traian în arest și la Alba Iulia și la București, nu vreau să vă spun cât a suferit Bogdanel copilului, cât a suferit soția lui Gabi. Au trecut prin niște clipe groaznice. Groaznice. Și colegii erau foarte marcați. Normal. Toată lumea îl știa. Îl cunoște o anumită perioadă de timp. Da. Știi ce fel de om este. Ce familist era. Deci nu, deci încă o dată vă repet, nu vreau să-mi aduc aminte, deci pentru mine a fost un film de groază. Deci pentru mine a fost un film de groază. Norocul lui Traian care a fost, vă spun eu, societatea civilă din Deva, da, care a luat taurul de coarne și au ieșit în stradă. Au mai ieșit lumea pe la Timișoara, Ploiești, București. Eu l-am susținut cât am putut de aici, mergeam la servici, duminica eram schimb bun, ieșeam la 2, la ora 3 eram în Deva, mă duceam acasă, făceam un duș, mă îmbrăcam și veneam la Deva. La nivel de București, Coarnă Dumitru, vicepreședintele nostru. Deci eu și cu Mitică Coarnă am luptat foarte mult pentru țelul lui Traian. Și ca drept dovadă, uitați-vă că ai și nevinovat. Bine, s-a întâmplat cu cei care l-au învinuit? Îți cercetați și ei, îți cercetați toți trei de la Alba, mă refer la Muntean, Cean și... Acum. Nu contează. Păi Mitică Coarnă inclusiv a fost cu șeful Comisiei de Apărare, Ordine Publică și Siguranță Națională din Senatul României, cu domnul Dobrițoiu. La el în are și au discutat chestia asta. S-a făcut interpelare în Parlamentul României. Nu se poate să-ți bagi joc de un om de calitatea lui Traian. Deci efectiv și-au bătut joc de el, au distrus o brigadă care, atenție, 7 ani de zile până la momentul arestării a fost pe locul 1 pe țară. Brigadă de șoc. 7 ani de zile. Și tu, șeful Poliției Române, îl chem în birou și îi spui, îți ofer funcția asta. La care Traian a zis, nu trebuie funcția asta, mie trebuie funcția de la Alba. Asta înainte de arestare. Păi despre ce vorbim aici, domnul Oprea? A supărat prea mulți oameni? Da. Există și acum. Dar a supărat legal. Există și acum riscul, de exemplu, chiar și munca dumneavoastră și munca celorlalți, să superi câteva persoane și să te vezi trimis la cucamă că ei s-au scos din sistem? Eu am o vorbă. Din păcate trăim în România, se poate întâmpla orice. Țara tuturor posibilităților, ca în America. Nu, nu mai este America. Nu mai este America. Deci... Vreau să vă întreb altceva. Da. Care este statutul mascaților? A lucrătorilor
pe care îi vedem peste tot, inclusiv... Vă referiți la serviciul de intervenție rapidă. Exact, da. Da. Sunt care la un moment dat, din păcate... Sunt polițiști. Parcă îi ei... vezi că sunt cam peste tot. Știi ce... Bine, serviciul de intervenție rapide nu este numai la nivelul polițiștilor, este și la nivelul jandarmeriei române. Re. Deci ei tot așa funcționează baza unor niște proceduri, la acțiuni mai ample, își fac treaba. De ce să mascați, domnule Vasile Bucuci? Haideți să vă spun ceva. Ați văzut câte cazuri au fost în țară unde te duci peste... Se duc băieții de la crimă organizată, da, dau un exemplu, da, peste unul care are armament acasă. Da. Stați puțin, cum să mă duc cu fața goală? Că ăla poate nu-l arestează, îi dă arest la domiciliu, ia cu suspendare, ia nu știu ce și după aceea se duce și îl împușcă. Riscul. Imensă și la ei. Imensă. Avem sub un minut din această emisiune. Vă rog să ne mai spuneți un pic din problemele pe care, într-adevăr, sindicatul pe care le reprezentați, și anume SNPPC, da, adică Sindicatul Național al Polițiștilor și Personalul Auxiliar Contractual din Ministerul din MAI, îl are. Problemele care apar în cotidiene, cu care vă loviți dumneavoastră, care ar putea să fie rezolvate. Probleme sunt. Noi sperăm aceste probleme să dispară odată cu intrarea în vigoare a noului statut al polițistului. Legislația, a spus? Legislația, da. Deci asta ne-ar ajuta enorm. Enorm în munca de poliție. Enorm. Dragii mei, ne vom opri aici. Acesta, invitatul nostru este un polițist, nu este atipic. El e simpatic prin modul de manifestare, dar acum a fost mai puțin expansiv pentru că este la televiziune. Dar când vorbește altcumva, e grozav. Domnule Vasile Bucuci, vă mulțumesc pentru prezență. Și eu vă mulțumesc și vreau să le adresez locuitorilor județului Hunedoara să aibă mare încredere în Poliția Hunedoreană că își va face datoria. Vă mulțumesc și dumneavoastră, dragii mei telespectatori, de faptul că ne-ați oferit atenția dumneavoastră, ne-ați urmărit. Ne vom întâlni mâine. Până atunci să ne vedem și să ne auzim cu bine și, cum spune și domnul Vasile Bucuci, haideți să conlucrăm cu ei, pentru că altcumva ne mănâncă alții care nu ar trebui să facă așa ceva. La revedere! La revedere!